Antrenament de stradă, așa este definit mai nou un gen de sport practicat de tinerii din toată țara, inclusiv și din orașul Bender, care au venit la Chișinău să participe la cea de-a doua ediție a competiției de demonstrare a forței prin exerciții de gimnastică. Street Workout are în Moldova o istorie de numai 4 ani. Este un gen de sport relativ nou în țara noastră. Exemplul sportivilor din Occident a fost preluat de un grup de tineri de la noi, adepți ai modului sănătos de viață. Aceștia au decis să transforme antrenamentele într-o competiție. Street workout, asta e antrenament afară. Street workout se mai înțelege ca elemente legate prin forță și elemente legate prin gimnastică. La noi gimnastica este afară. Antrenamentele sportive nu cer condiții speciale, deoarece se pot realiza chiar și în stradă. E mai bine să ne ocupăm cu sportul decât să fumăm ori să bem. După lecții eu practic 2 antrenamente pe zi. Când e vreme rea, mă antrenez în casă. Competiția a unit 3 echipe din Chișinău și sportivi amatori din diferite localități, care s-au întrecut în exerciții de forță. Ideea mi-a dat organizatorul Street Workout-ului, Denis Minin, din Ucraina. Premiul întâi a fost obținut de Dmitri Iovski din Bender. Este prima mea competiție în acest gen de sport și prima mea victorie. Eu am venit din Bender și le mulțumesc echipelor că au organizat un astfel de eveniment. Deși echipele sunt formate din băieți, și fetele se arată gata să participe la street workout. Chiar dacă mai mult băieții, totuși e mai comun pentru băieți, dar sunt unele fete care se ocupă. Deși tinerii susțin că acest gen de sport nu este periculos, părinții sunt de altă părere. Eu retrăiesc pentru fiecare antrenament, dar sunt convins că ei se antrenează la bare la nivelul lor. Competiția a fost organizată de tinerii din echipa Bar Stylers și a reunit sportivi amatori de la 14 la 19 ani.